Salut! Avem un mesaj pentru prietenul străin al unei românce care a scris aceste sfaturi serioase despre cum să impresionezi o fată din România. Noi ți-am citit sfaturile și ne-am decis să le testăm. Știi, de obicei nu prea sparg lemne la prima întâlnire. Dar tu ai așa un je ne sais quoi. Tu mă iubești în momentul ăsta. Îmi e foarte greu să stau într-un loc, pentru că stau pe portofel. Le? Așa și... E cu sos de oră. Ia, te rog. Stai că trebuie să facem și treaba asta. De unde te pricepi tu la... Cum să nu mă pricep? Sting toate! Și cu asta ce faci? Să se stingă uscăturile, să se stingă poșiturile, cum se sting. Strigătorile! Să ude pământurile! De ce anume să fii impresionată? Să fii cu toporul la întâlnire. I've never seen anything like that before. It was funny. Puteai să-mi oferi o floare, niște trufe. Cină romantică, fără tăiat de lemne. Paste, bem un vin undeva, o cutie de ciocolată. Se pare că sfaturile englezului funcționează, dar doar pentru englezul aici.